Hei, salutare! Numele meu este Bogdan Batâr. Sunt din Brașov, din România și pentru că sunt pasionat de dezvoltare personală, de public speaking, inclusiv de a face astfel de videouri, de ceva timp tot fac live-uri pe pagina mea de Facebook, pe profilul meu personal, facebook.com/bogdan.batar. O să vedeți acolo fel de videouri pe care le fac din momentul în care alerg și din alte ipostaze, să zic, însă întotdeauna videouri unde e un mesaj de transmis. Acest video îl fac datorită unei tendințe pe care am observat-o în ultima perioadă, datorită perioadei de pandemie prin care am trecut. Majoritatea business-urilor, sau cel puțin ceea ce eu fac, s-a mutat în online și atunci am folosit foarte mult Zoom, am folosit foarte mult video call-uri și am observat o tendință foarte interesantă. Ne-am obișnuit ca în momentul în care facem o filmare să ne uităm la noi așa cum ne uităm în oglindă. De ce? Pentru că știm foarte bine, cel mai de impact mesaj este acela pe care îl spui privind persoana din fața ta în ochi. Privind persoana direct în ochi. Da? Însă, din păcate, pentru că telefonul este făcut în așa fel încât camera e într-o parte și ecranul este lângă, tindem să ne uităm la ecran. Iar când ne uităm la ecran, după cum vedeți, numai în ochii persoanei cu care stăm de vorbă nu ne uităm. Și pentru că am tot observat această tendință, m-am gândit că ar fi foarte util un astfel de video, astfel încât toată lumea să știe despre el. Suntem frumoși, e ok, dar ne uităm în direcția greșită. Pentru că dacă vrei să ai un mesaj video de impact, e bine să privești persoana în ochi. Adică uită-te în cameră. Nu e important să te vezi tu pe tine, e important să te uiți în ochii persoanei cu care stai de vorbă. Am activat de fapt în vânzări foarte mulți ani, am studiat foarte multe cărți și de comunicare, care să te ajute pe partea de vânzări și de fiecare dată unul dintre cele mai importante aspecte, privește interlocutorul în ochi. Încredere maximă când privești interlocutorul în ochi, nu când ai privirea în altă parte. Pentru că atunci când ai privirea în altă parte, ce mesaj poți spune? Mă bucur să ne vedem. Sunt fericit să fiu aici alături de tine, să povestim. Da? Exact asta se întâmplă când faci un video, fie că e video înregistrat pe care să-l transmiți, fie că e un video call și tu te uiți în ecran. Tu te uiți la tine, în loc să te uiți la persoana cu care stai de vorbă. Sper că ți este de foarte mare folos acest video. Sper să te ajute astfel încât să ai call-uri mai profesioniste, să te ajute astfel încât să ai videouri mai profesioniste făcute mai clare și de mai mult impact și, evident, rezultatele tale să crească multiplicat, infinit. O zi minunată și hai să ne reamintim, suntem frumoși, dar ești mai frumos când te uiți în ochii persoanei cu care stai de vorbă.